Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, încep prin a vă reaminti cât de minunați și de puternici sunteți. Haideți să vedem astăzi, printr-o etalare interactivă, care este energia pentru voi pe parcursul lunii septembrie. Să ne uităm așa puțin în predispoziția energetică a acestei luni și să vedem care este cel mai apropiat potențial de manifestare pentru voi. Nu uitați că întotdeauna aveți liber arbitru și discernământ, luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi, însă dacă ați accesat clipul, posibil ca ceva de aici să vă fie de folos. Vom avea varianta cu numărul 1 sau cărțile acestea mov și varianta cu numărul 2 sau cărțile acestea cu spatele negru. Începem cu cărțile mov pentru a vedea care este predispoziția energetică, așa la nivel general, pe parcursul lunii septembrie. Căci toamna numărăm bobocii, nu? Să vedem ce roade culegem, ce se întâmplă în această lună. Ne apropiem de sezonul eclipselor, eclipse care vor atinge în subconștientul nostru informațiile necesare pentru ca noi să mergem mai departe și să evoluăm. Ce a vrut să se întoarcă aici? O regină de bâte, voință, determinare, hotărâre, intuiție. Să vedem. La nivel de relații, la nivel de plan material și la nivel de plan emoțional. Ce ne spune oracolul? Somonul sau peștele și numărul 9. Foarte interesant mesajul, pentru că numărul 9 aparține eremitului. Eremitul este arhetipul fecioarei, iar peștii sunt în opoziție cu fecioara. Este o axă care vorbește despre transcendență și despre a accesa din subconștientul nostru informații pentru a le folosi și pentru a le pune în aplicare în viața de zi cu zi. Nu putem trăi nici în sfera spirituală prea mult, pentru că nu am mai avea ce mânca, dar nu putem să rămânem nici în ceea ce se întâmplă astăzi la nivel de umanitate, pentru că nu mai evoluăm. Deci această carte vă vorbește despre momentele voastre de liniște, în care trebuie să conștientizați prin a vă deschide mintea, a vă deschide sufletul, lucrurile care se petrec în jurul vostru și să vedeți imaginea mai amplă, pentru că zodia Pești este guvernată de Jupiter și Neptun deopotrivă. Jupiter vrea imaginea de ansamblu, tabloul întreg, să tragă o concluzie înțeleaptă, iar Neptun vorbește despre transcendență, despre a avea acces la informații din subconștient și din câmpul unificat de energie, informații spirituale, dar și despre iluzie și confuzie. Iar peștii, ca simbol în Lenormand, vorbesc și despre bani. Deci, aici, în planul fizic, din planul eteric, voi veți accesa niște informații pe care trebuie să le puneți în practică. Sau vi se spune clar că este o lună foarte practică pentru voi, este luna a noua, este luna septembrie a Fecioarei, în care trebuie să puneți în aplicare tot ceea ce știți voi și tot ceea ce aveți voi mai bun acumulat până acum. Foarte frumoasă energia. Mai departe, ascultă înțelepciunea, deschideți urechile, deschideți mintea și inima pentru a accesa informația din stele, pentru a accesa informația din subconștient. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea să primiți niște vești care vă pun în dificultate sau vă creează confuzie, iar alții dintre voi primiți niște răspunsuri practice, concrete și porniți acum la drum într-o acțiune, dați drumul unor lucruri la care înainte doar vă gândeați. Pentru alții dintre voi aici sunt niște mesaje care vin de la cineva sau așteptați niște mesaje de la cineva, dar arhetipul pești este unul dual, cineva care se tot răzgândește sau care încă nu s-a hotărât. Aveți de-a face foarte mulți dintre voi aici cu o persoană care poate fi alunecoasă într-o vibrație joasă sau care poate nu este hotărâtă, este visătoare, este idealistă și nu trece la fapte concrete. putere și reziliență. Iar voi veți avea în această lună de parcurs drumul prin care să vă găsiți puterea interioară, să acceptați niște situații așa cum sunt și să luați
partea bună din ceea ce vi se întâmplă. Nu există nu, ci cum putem să rezolvăm. Despre asta este vorba pentru voi în această lună. Bun, astea sunt faptele date, astea sunt informațiile pe care le am și le dețin. Ce fac cu aceste informații? Cum trec la treabă? Mai departe, o schimbare în vânt. Numărul 12, din nou arhetipul peștilor, ceva ce se regăsește în subconștientul vostru, caută să iasă acum la suprafață. Subconștientul ne vorbește prin propriul nostru limbaj, dar și într-o formă metaforică pe care noi trebuie să o traducem. Creierul nostru este decodor al gândurilor venite din câmpul unificat de energie pentru a le transforma noi în realitatea noastră. Vedeți, aici vă căutați puterea interioară sau căutați un mesaj sau așteptați o veste care este decisivă pentru următorii voștri pași. Unii dintre voi aveți o decizie importantă de luat și așteptați cu sufletul la gură să vedeți ce se întâmplă sau încă ezitați. Lorelai, numărul 31, din nou arhetipul peștilor, din nou aștept să se întâmple ceva, dar este ca și când aveți o tristețe sau vă este frică. Vreți să priviți pe cineva în ochi și să fiți convinși. Unii dintre voi căutați o certitudine pentru a merge mai departe. Avem aici o ancoră. Voi sunteți cei stabili sau trebuie să plecați la un drum și să vă asigurați că aveți acolo tot ceea ce vă trebuie. Din nou, certitudini și garanții, asta este ceea ce simt, că aveți o decizie importantă de luat și oscilați, ezitați pentru că nu aveți o garanție. Aici mai sunt chestiuni legate de mașină sau de transport, de o călătorie pe care o veți face. Poate unii dintre voi sunteți trimiși în delegații și nu vreți să mergeți sau trebuie să vă schimbați locul de muncă și așteptați o veste dacă urmează să fiți angajați sau nu. Vestea este una îmbucurătoare, este ceva ce se poate aranja și vă poate bucura. Să vedem. La nivel de relații, a ieșit regina de bâte, pentru că ne căuta mai devreme, cavalerul de monede, moartea și asul de spade. La nivel de relații, sunteți foarte hotărâți, unii dintre voi, să schimbați ceva. O situație trebuie să se schimbe. Dacă sunteți persoane singure, vă simțiți foarte încrezători în această lună și vreți să schimbați ceva la voi, la înfățișarea voastră fizică, sau vreți să faceți ceva care să vă ajute să ieșiți în lume, să puteți cunoaște un om, o persoană alături de care să vă începeți și voi relația la care mult visați. Alții dintre voi sunteți hotărâți să dați un ultimatum persoanelor la care vă gândiți și nu este cale de întoarcere aici. După cum spuneam, cred că aveți de-a face cu o persoană care este visătoare sau care trăiește așa într-o realitate proprie desprinsă de cea în care trăim poate noi toți. Nu vă puteți opune sau este momentul să nu vă mai opuneți forței voastre interioare și să vă gândiți clar și limpede că puteți să vă descurcați și singuri unii dintre voi. Dacă sunteți în relații stabile, aici este o chestiune de ego. Unul dintre voi comandă și are și limba un pic ascuțită, iar celălalt se cam chinuie pentru că există așa un tipar în casa voastră în care unul spune și celălalt trebuie să execute. Este o situație puțin dezechilibrată aici și ar trebui ca ambii să fiți o echipă, nu unul să facă și celălalt doar să se supună sau să execute. Această problemă aici s-ar putea să vă dea ușoare bătăi de cap în această lună și să fie nevoie să remediați un pic, să vă ascultați reciproc. Sau primiți niște vești legate de niște acte pe care le așteptați de mult și mai aveți doar puțin până la a realiza voi în familia voastră ceea ce vă doriți. Pentru cei care sunteți separați, aici este o rezistență din partea persoanei la care vă gândiți voi acum, care are încredere în sine, este
poate și ușor arogantă sau are o idee foarte fixă și o ține pe lui sau pe ei. Unii dintre voi sunteți foarte hotărâți aici să vă faceți dreptate sau vreți să aveți dreptate, pentru că poate și aveți, dar aveți de-a face cu o persoană care este abătută, trece prin niște provocări, sunt provocări spirituale care să îi dea prilejul să conștientizeze cât de frumoasă poate este viața și că nu a văzut-o așa până acum, sau care să-i topească ego-ul. Este o lună în care visarea nu este neapărat permisă. Să vedem mai departe. Ce spune Cavalerul de Monede? Pentru că aici sunt fapte. Voi vreți fapte în această lună, nu cuvinte. Cuvinte s-au spus multe și aveți nevoie de mai multă certitudine, de garanție, de stabilitate. Și vă văd pe foarte mulți dintre voi în punctul în care să luați o hotărâre importantă. Sau la asta vă gândiți. Gata, este vremea să știu concret. Cavalerul de Monede are 4 de cupe. O persoană care vă evită sau această stare interioară pe care voi o aveți și vreți să ieșiți din ea. Gata cu plictiseala, gata cu refuzul, gata cu tristețea. Vreau să mă bucur și eu de viață și asta este ceea ce veți căuta voi în relațiile voastre în această lună. Ce spune moartea? Cei care sunteți singuri trebuie să ieșiți în lume, să cunoașteți oameni, să vă faceți prieteni sau să vă plimbați pentru a putea cunoaște pe cineva. Cei care sunteți într-o relație stabilă, aici s-ar putea să fi fost ceva provocări financiare care acum pot fi remediate, dar cu ambii parteneri implicați, iar cei care sunteți separați, ați obosit să fiți voi cei care susțineți această relație sau care tot sperați și vreți certitudini. Moartea spune 5 de monede. Gata cu tristețea. Este momentul să fac ceva. Pentru că tare nu-mi place această stare de confuzie. M-am săturat și eu, sunt și eu om, vreau și eu să fiu iubit. Și această lună va aduce prilejul să vă regăsiți bucuria vieții. Iese și Venus, planeta iubirii, din retrogradare. Asta este o energie de Scorpion aici. Ce avem? Foarte puternică energie de Scorpion, foarte puternică energie de Leu și de Capricorn, de Taur. Regina de Bâte aduce 7 de cupe. Nu aveți vizibilitate, deși voi aveți încredere, deși voi ați vrea să faceți niște lucruri. Nu știți, este o lună de confuzie. Iar pentru alții dintre voi, să știți că aveți aici o persoană, dar care, după cum spuneam, visează. Are niște planuri, visează, este împrăștiată în gânduri și în idei sau nu a luat încă o decizie dacă să vă spună ceea ce are pe suflet sau nu. Iar asul de spade aduce 4 de spade. Foarte mulți dintre voi vreți acum clarificare. Veniți după o perioadă lungă în care au existat neînțelegeri, certuri, confuzie foarte multă, îmi iau jucăriile și plec și acum vreți clarificare și certitudine. 4 de cupe și 5 de monede duce aici. Regina de spade. Puterea să comunicați și să spuneți ceea ce vreți. Moartea va aduce vă o transformare, o renaștere, să aveți curajul să spuneți lucrurilor pe nume. Pentru unii dintre voi, o persoană în sfârșit își găsește curajul să spună ceea ce gândește. Veți afla adevărul. S-ar putea să fiți surprinși de gândurile acestei persoane. 7 de cupe aduce eremitul. Pe cineva care ia hotărârea să facă un pas înainte și să iasă din această tăcere și izolare. Voi, cumva energetic, veți scoate persoanele la care vă gândiți voi din izolare. Aici aveți de-a face cu o persoană care a avut niște supărări. 4 de spade. Regele de bâte. Da, până la sfârșitul lunii, voi veți avea niște răspunsuri foarte clare
în legătură cu ideile, provocările sau întrebările pe care le aveți voi în relații. Vă aliniați cu o persoană dragă vouă și veți ajunge la un numitor comun, să aveți un sens și o direcție comună în viață. Regele și regina de bâte vorbesc despre același lucru. Faptul că amândoi suntem hotărâți, amândoi suntem orgolioși și s-ar putea ca voi aici să vă fi trezit într-un conflict mut, tăcut, din cauza orgoliului sau din cauza propriilor voastre păreri și tocmai de aceea, în ultima vreme, au existat așa avalanșe de trăiri emoționale, de sentimente cu care v-ați confruntat, de tristețe. Dar, începând cu luna septembrie, acestea se pot ajusta, pot dispărea, vă puteți întoarce într-o stare mai armonioasă, însă grijă mare că pentru unii dintre voi se reia relația sau punctul sau discuția de unde ați lăsat-o. Și acum aveți o altă șansă să schimbați, pentru că aveți mai multă înțelepciune, ceea ce s-a întâmplat anterior. 4 de monede. Pentru că și voi și persoanele la care vă gândiți voi țineți foarte tare de o idee și de un gând, de un concept. Pentru cei singuri vă temeți foarte tare, iar pentru cei care sunteți separați, nici persoana la care vă gândiți voi nu a renunțat încă, dar s-ar putea să nu fi renunțat încă la propria idee sau să spună am avut dreptate la ideile, la convingerile sale și în această lună, prin regina de spade, să se facă așa lumină și să spuneți hai să discutăm ca doi oameni maturi. Asul de spade, da. În această lună veți căpăta claritate, veți avea niște discuții care vă dau prilejul să ajungeți la o concluzie și să nu mai navigați prin ape care vă tulbură emoțional. Veți avea parte de niște concluzii aici, de niște răspunsuri pe care le tot așteptați. Sau aici cineva poate să cedeze, cineva vă poate face o propunere în această lună, veți primi niște propuneri de la persoana la care vă gândiți voi. O relație karmică, o relație dintr-o viață anterioară sau o relație cu un suflet foarte cunoscut vouă în planul eteric și tocmai de aceea să existe atât de multe provocări. Iar alții dintre voi veți face cunoștință cu un om puternic, fie că este vorba despre o femeie sau un bărbat, care are legătură cu karma, care are legătură cu viețile voastre anterioare și veți porni într-o nouă relație de iubire. Dar trebuie să abandonați controlul și ego-ul, exact cum spuneau, și să lăsați lucrurile să se dezvolte între voi natural, să curgă de la sine. Să vedem în zona planului financiar. Avem cavalerul de spade, lumea, 4 de cupe și 9 de spade. Vedeți că voi ați traversat așa o perioadă destul de lungă în care nu v-ați simțit voi înșivă, în care lucrurile au fost confuze sau v-au mers pe dos. 4 de cupe și 9 de spade. Ați ajuns într-un punct de saturație, sunteți nemulțumiți, vreți altceva, spuneți asta poate superiorilor voștri, iar unii dintre voi vreți să vă dați demisia. Atenție că s-ar putea să o faceți, dar vedeți aici avem și un fluture, situația poate fi și bună, dar avem și un gândăcel, o insectă. Situația poate fi și mai puțin favorabilă pentru voi. Momentan aveți o omidă și un păianjen, un supraviețuitor, dar și o posibilitate să vă transformați. Dacă doriți să vă găsiți un alt serviciu, faceți lucrurile acestea înțelept și asigurați-vă un plan de backup, să aveți acolo o rezervă, să spunem. Alții dintre voi, după o lungă așteptare, să știți că obțineți un acord, un parteneriat. Obțineți stabilitate, aveți niște discuții, niște tranzacții care în luna aceasta se încheie. Poate clienți noi sau poate sunteți apreciați, primiți o veste, un contract de muncă care devine stabil. Ce spune cavalerul de spade aici?
8 de spade. Nu văd nicio cale. Aștept cu sufletul la gură ceva și lumea. Temperanța. Dar trebuie să aveți un pic de răbdare și să fiți înțelepți. Pentru că vine timpul. Exact asta este tot ceea ce aveți de făcut. Vine timpul și până atunci să vă liniștiți un pic. Orice ați vrea voi să faceți în zona aceasta financiară, faceți lucrurile cu calm și foarte calculat. Nu este o lună în care să fim impulsivi. Avem Mercur în Fecioară și avem și o lună nouă în Fecioară. 2 de monede. Veți avea de unde alege, veți avea o hotărâre importantă de luat care va aduce bucurie într-un final. Dar trebuie să acționați cu foarte mult calm, indiferent de blocajele pe care le aveți voi aici. Se vor debloca toate. La nivel de plan emoțional, avem Regina de monede, 9 de cupe, Regina de spade și puterea. Prin energia aceasta a Reginei de spade, veți găsi puterea să vă îndepliniți dorințele, să vă recăpătați echilibrul, să vă simțiți mai bine. Avem o lună nouă în Fecioară, luna nouă în Fecioară pentru că avem semn de pământ. Veți culege roadele și energia joasă va fi lăsată în urmă. Unii dintre voi să știți că aveți nevoie de deparazitare, pentru că asociez această iarbă de aici cu usturoiul. Aveți nevoie de deparazitare la nivel de sănătate. Pentru alții dintre voi, după cum spuneam, a fost o energie foarte orgolioasă, o discuție foarte orgolioasă, dar care trebuie schimbată într-una concretă și mai tradițională, așa, mai cumpătată energia aici. Trebuie să vă calmați un pic și să vedeți problema cam din toate unghiurile. Avem steaua, un ideal la nivel medical. Vă puteți vindeca, după cum spuneam, prin remedii mai naturale și să vă detoxifiați corpul. Pentru alții dintre voi doriți să plecați în străinătate și puteți să reușiți acum pentru că veți primi vești bune. Alții dintre voi puteți primi vești bune. Steaua vă aduce energia Reginei de spade care se transformă în Regina de monede, adică mai clar, transmit concret ceea ce vreau, vorbim concret, facem planuri solide. Eremitul din nou, acum în luna septembrie, lucrurile devin cristaline, lucrurile devin clare pentru voi. Fecioara la nivel medical vorbește despre farmacie, despre medicamente, despre sănătate și despre medicină. Unii dintre voi puteți să faceți niște ecografii sau s-ar putea să faceți niște ecografii, poate aveți provocări la stomac. La nivel de Fecioară avem fix stomacul, intestinele, colonul. Deci, colonul merge înspre Scorpion. Regina de monede, ce ne spune acum? 4 de bâte. Parteneriate, liniște, oameni cu care să colaborez pentru a mă putea vindeca, pentru a putea depăși o provocare medicală. Sau unii dintre voi vă reîntregiți, se schimbă această idee și în sfârșit voi trebuie să mai așteptați un pic pentru ca omul acesta să-și găsească puterea și să-i devină clar și limpede ce vrea să facă, pentru că voi aveți ancora, voi sunteți ancora. Iar pentru alții dintre voi să vă dați seama că s-ar putea voi să fiți o ancoră pentru cineva, poate însemna și ceva bun, poate însemna și ceva mai puțin bun și atunci să vedeți exact unde vă poziționați în această relație. Talismanele. Se aud niște zgomote de afară, nu am ce să fac, am încercat să baricadez geamurile, dar nu am ce face. Ia să vedem ce a căzut aici. Un vărsător sau un leu.
Când iese Venus acum din retrogradare în Leu, vă dă și o perspectivă clară pentru viitorul vostru. Are legătură și cu iubirea, dar și cu niște acte pe care acum le puteți semna. Vulnerabilitatea, unii dintre voi vă simțiți vulnerabili, dar la nivel de sănătate, vedeți, a apărut aici această bomboană și zahărul este cel care alimentează paraziții sau zahărul este cel care dezechilibrează pH-ul alcalin al corpului și ar trebui să luați în calcul să reduceți cantitatea de zahăr pe care poate o mâncați. Avem berbecul, un început în care trebuie să aveți încredere, niște discuții pe care le purtați care vă aduc liniște în suflet și stabilitate. Unii dintre voi, uite, o luați de la început, vi se îndeplinește ceva, o dorință, dar trebuie să renunțați la cum și să aveți încredere că se va întâmpla. Voi aveți o idee fixă la care trebuie să renunțați sau să vă schimbați puțin percepția. Încrederea, da, pentru că Fecioara este cumva în serviciul celorlalți, dar are și mentori acolo disponibili. Inima. O jumătate este goală, dar încă este parte dintr-un întreg. Aici unii dintre voi aveți niște discuții cu copiii voștri care se liniștesc sau copiii voștri în sfârșit scapă de niște provocări, au reușit în ceea ce și-au propus. Voi puteți acum să faceți niște drumuri care sunt bune, rezolvați chestiuni importante în drumurile acestea, niște acte oficiale. După cum v-am spus, persoana la care vă gândiți voi aici este un pic pierdută în gând și mai are puțin până își revine. Visează. Cine știe prin ce a trecut? Alții dintre voi cu legea sau cu notariatul, trebuie să legalizați niște documente, veți rezolva. Lumea, aveți un început, încheiați ceva pentru a porni altceva. Dacă până acum nu reușeați într-un demers anume, veți găsi o altă cale și veți rezolva până la urmă. Duminică și luni sunt 2 zile importante. Balanța. Aici este vorba despre nodul sud din balanță, care vorbește despre acțiuni repetitive și despre un tipar repetitiv pe care noi îl rulăm, acționăm ca și în trecut și trebuie să eliminăm acest mod de a acționa pentru a avea parte de reușită. Berbecul, nodul nord din Berbec ne spune, uite, așa se fac lucrurile. Astea sunt provocările, da, dar pentru că așa se fac lucrurile, pentru că pe aici ți-e bine să mergi, asta este poteca potrivită și ușa pe care tu trebuie să o deschizi acum. Asul de monede înseamnă și un serviciu nou sau niște bani pe care îi obțineți acum, deși nu credeați. Vă mulțumesc tuturor, voi trece la următorul grup, să aveți o lună minunată, vă doresc. Pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2, haideți să vedem despre ce este vorba. Care este predispoziția pentru energia lunii septembrie? Am văzut un cavaler de monede și o regină de monede. Aveți progres, mai ales la nivel financiar. Relație, planul material și emoțional sau spiritual. Mă încearcă o migrenă, atenție la migrene pentru voi. Observatorul. Dacă se aud zgomote de afară, îmi cer scuze, nu am ce să fac, am așteptat, am oprit filmarea de nenumărate ori. Se lucrează intens aici la mine. Sper să nu se audă, să vă deranjeze. Luna nouă din Fecioară care va avea loc, vă deschide drumul către ceea ce vă doriți. Către un parteneriat sau vă aduce în viață
un nou parteneriat, fie la nivel financiar, fie vă găsiți un serviciu nou, fie vești de la cineva drag vouă. În această lună vouă vi se spune să stați pe margine și să vă uitați la viața voastră și la celorlalți prin lentila unui observator, să trăiți practic, dar analizând lucrurile. Avem regenerare a energiei feminine, a parteneriatelor, a relațiilor de iubire, casa 4 și casa 6, spațiul meu locativ sau trecutul meu, în care eu am fost foarte mult în serviciu celorlalți și am avut grijă de tot ceea ce însemna viața mea personală, eu am fost pilonul, acum înțeleg niște lucruri și anume conexiunea cu trecutul meu și conștientizez prin casa a noua că este vremea să trec la următorul nivel și să aplic din experiența mea anterioară tot ceea ce am învățat pentru a-mi fi bine. Să iau de acolo ce a fost bun și să învăț din asta. Avem meditație pentru pace și serenitate și liniște. Și este foarte interesant că acest om este sub apă, deci se calmează la nivel emoțional și are încredere că poate avea alături oamenii potriviți sau veți avea parte de ajutor în această lună, de oameni buni. Avem aici simbolul racului, al peștilor. Casa voastră primește energie bună sau în casa voastră veți avea o lună cu energie foarte bună. Veți rezolva la nivel financiar niște lucruri la care vă gândeați și acum devin concrete, realizabile. Cerbul sau berbecul sau numărul 1, magicianul. Da, în această lună, cu cât veți fi mai calmi și mai non-reactivi, cu cât vă veți stăpâni mai bine emoția și instinctul acela primar pe care toți îl avem, cu atât veți avea parte de mai multă reușită. Să vedem. La nivel de relații, ce frumos! Avem spânzuratul și 5 de spade. Un blocaj pe care nu l-ați înțeles. A fost aici o luptă mentală, a fost aici un dezastru la nivel mental, în sensul că v-ați făcut atâtea scenarii și atât de tare v-ați învinovățit unii dintre voi, încât este momentul să vă dați seama că ați irosit timp sau că nu mai este cazul să vă faceți toate acele iluzii, toate acele speranțe sau să înțelegeți de ce v-ați pus atât de tare ambiția cu cineva sau pentru cineva. Avem faetonul și 6 de bâte care spun ne îndreptăm către o perioadă mai bună în care în sfârșit reușim ceva. Ce înseamnă spânzuratul aici? Unii dintre voi ieșiți dintr-o sferă de sacrificiu, exact cum am spus, casa 6 vorbește și despre sacrificiu. Magicianul din nou. Dacă sunteți persoane singure, ieșiți undeva în oraș sau pe un drum, cândva mergeți să vă cumpărați alimente sau treburi, vă întoarceți de la serviciu și puteți cunoaște pe cineva. Pur și simplu întâmplător va apărea totul, dar puteți cunoaște pe cineva. Sau prin intermediul vecinilor, al unor prieteni, aceștia vă prezintă o persoană cu care puteți intra într-o relație. Pentru cei care sunteți în relații stabile, aici se regenerează această dinamică a sacrificiului și veți fi foarte înțelepți, veți spune, ok, nu mai spun mă sacrific pentru voi, înțeleg că poate doar eu am capacitatea să fac asta și îmi dau seama cât de puternic sunt, iau puterea asta din mine și o transmut, o pun în ceva foarte productiv și mi restaurez echilibrul în relații. A fost Venus în retrogradare, nu m-am simțit văzut, nu m-am simțit apreciat. Se schimbă lucrurile acestea. Iar pentru cei care sunteți separați, puteți să vă deblocați reciproc sau veți vedea acțiune în această zonă. Se întâmplă ceva și puteți să vă apropiați cumva, măcar puțin.
Aici avem împăratul pentru 5 de spade. Este vremea să vă potoliți mintea, să vă calmați și să spuneți: am putere să trec peste asta, sau să înțelegeți că aveți putere să schimbați lucrurile. Unii dintre voi aveți de-a face cu un om care se luptă cu sine. Se luptă cu sine pur și simplu și să vedeți că de fapt nu are legătură cu voi și cu iubirea pe care vă poartă vouă, ci are el cu sinele niște provocări majore care acum se vindecă. Iar cei care sunteți separați, dacă vă doriți să reluați conexiunea, puteți să intrați în rolul împăratului și să faceți un prim pas. Ce spune faetonul? 10 de cupe. Foarte mulți dintre voi veți avea o surpriză minunată în relații în această lună. Cei care sunteți în relații stabile, revine armonia la voi în casă. Cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva. Efectiv puteți. Iar cei care sunteți separați, puteți să porniți pe un drum al vindecării. Fie să faceți un prim pas în legătură cu această persoană, fie în sfârșit să dați uitării toate lucrurile acelea și să vă găsiți pe altcineva care vă așteaptă aici. Efectiv vă privește în față. 6 de bâte, are 8 de cupe. Vă îndepărtați de durere. Mergeți către 9 de cupe, foarte mulți dintre voi. Dacă sunteți singuri, trebuie să ieșiți din casă, să nu mai faceți același lucru în fiecare zi. Alții dintre voi refuzați, v-ați pierdut bucuria și Venus vă ajută acum să o recăpătați. Aici este casa 8-a, care are legătură cu intimitatea. Mă simt în siguranță în intimitatea mea. Vă puteți regenera intimitatea, vă puteți regenera puterea voastră. Este o transformare profundă aici cu casa Scorpionului. Pentru cei care sunteți în relații stabile, s-au terminat nemulțumirile, a fost o perioadă, trece și vă veți simți mai bine în această lună. Iar pentru cei care sunteți separați, fie veți face un pas înainte către omul la care vă gândiți, fie în altă direcție. Ce înseamnă împăratul aici? 2 de spade. Nu vă va mai fi teamă de o confruntare sau să stați față în față sau de ce ar spune această persoană. Aici ne oglindim. Cum mă vede? Oare ce o să creadă despre mine? Vor dispărea aceste gânduri. Și 8 de cupe, către ce vă îndreptați? 6 de spade. Către vindecare, către a găsi o soluție, către drumul vostru, către încrederea că lucrurile vi se așează și vouă pentru că meritați. 6 de bâte. Magicianul. 8 de cupe, da, veți face foarte multe lucruri în relațiile voastre, veți lua hotărâri, să aplanați conflictele din familie, să ieșiți în oraș, să cunoașteți oameni noi, iar pentru cei care sunteți separați, fie să mergeți către omul vostru drag, să faceți voi un prim pas pentru a obține o soluție, o claritate, ceva de acolo, iar pentru alții dintre voi vă îndepărtați complet de ideea de o relație cu acea persoană. Și 10 de cupe. Un 4 de monede întors. Vă eliberați, da, vă eliberați de lucrurile care nu vă mai servesc, de rezistența pe care o depuneați înainte, de o idee fixă, de o convingere. Și steaua, vindecarea. Un lucru devine real în viața voastră. Apare magia în viața voastră în luna septembrie. Exprimă-ți iubirea, curaj, fă un pas înainte și exprimă, fă un gest romantic sau spune ceea ce simți, asta veți face. Fie că sunteți într-o relație stabilă și vă veți reconecta așa în cuvinte mai frumoase, mai blânde, declarații de iubire acolo cu persoana voastră dragă, fie dacă sunteți singuri, în sfârșit puteți cunoaște pe cineva sau vă place vouă de cineva.
curaj să-i spuneți ce simțiți, iar pentru cei care sunteți separați, de asemenea, curajul de a face un pas către persoana respectivă și de a trage concluzia finală. Și să rămâi optimist în legătură cu viața ta amoroasă. Gândurile bune și gândirea pozitivă te ajută pe tine în această lună, în această zonă importantă din viața ta, și anume în relații. La nivel de plan material, moartea, 5 de bâte, lumea și 2 de monede. Cred că pentru unii dintre voi se întâmplă ceva la serviciu, se închid niște departamente, se fac niște schimbări, niște restructurări sau vă pleacă niște colegi și aveți așa o apăsare pentru că nu știți ce să faceți, dacă puteți să preluați voi responsabilitățile sau nu, pentru că aparent nu găsesc șefii voștri înlocuitori sau nu vor. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți aici un caz de genul firma se restructurează sau intră în faliment și eu ce fac acum? Mergeți cu încredere înainte pentru că lumea spune ok, asta se închide, dar pentru că este timpul ca tu să mergi mai departe, unde vei străluci. Păstrează-ți mintea limpede, te vei regenera. Schimbă percepția în perspectivă și vezi lucrurile mai amplu. Alții dintre voi vreți să achitați niște datorii, vreți să faceți niște plăți și nu știți cum să faceți. Vă gândiți, aveți un plan mare aici, să schimbați niște lucruri, să accesați poate un credit, să faceți o refinanțare. Ce arată moartea aici? Nebunul. O puteți lua de la început, însă nu imatur. Să nu fiți imaturi, să calculați foarte bine înainte tot ce aveți de făcut și lumea aduce soarele. Închideți niște lucruri în această lună la serviciul vostru, pentru că altceva mai bun vă așteaptă. O nouă poziție, un nou serviciu, o nouă direcție, pentru alții dintre voi o nouă țară, lumea întreagă. Uite, ne-a apărut justiția, acte noi, regele de bâte, o poziție mai bună, mai înaltă, pentru care vă temeți că nu aveți toate cunoștințele sau veți teamă că nu vă descurcați, dar vă veți descurca. Înaltul preot, stabilitate, urcați pe scară ierarhică, vă reglați la nivel financiar, depășiți niște obstacole, foarte bună energia. Iar la nivel emoțional aveți eremitul, 5 de monede, împărăteasa și regina de spade. A fost o perioadă în care Mercur a fost retrograd în Fecioară și Venus a fost retrogradă în Leu. Iar de îndată ce soarele va intra pentru voi în zona balanței, în semnul balanței pe 23 noiembrie, toată starea voastră anterioară de neliniște va dispărea. Aici voi vă temeți unii dintre voi la nivel financiar, dar este din cauza că în subconștientul vostru există această teamă de a nu merita sau de a nu fi capabil pe deplin să fac lucrurile. Alții dintre voi vă temeți de un divorț sau de o separare sau sunteți necăjiți pentru că știți că a venit vremea să o faceți sau căutați răspunsuri dacă să faceți aceste lucruri sau nu și vă simțiți abandonați pentru că cineva nu vorbește cu voi, deși voi știți poate că meritați. Ce înseamnă eremitul aici? Ce căutați voi? 9 de monede, stabilitate financiară pe care o veți găsi. De îndată ce luna nouă va activa casa unde aveți voi Fecioara în harta natală, veți simți o infuzie de energie și veți avea mintea mai limpede, pentru că iese și Mercur din retrogradare, să acționați în zona financiară, în zona materială și să găsiți soluții. Ce vă spune regina de spade? 10 de cupe. Stați liniștiți că veți, după cum am spus, simți că luna aceasta chiar se numără bobocii pentru voi. 5 de monede, ce teamă aveți aici? Magicianul, că nu puteți, vă simțiți blocați, aveți impresia că rămâneți cumva ai nimănui. Îndepărtați aceste gânduri, nici pomeneală. Și împărăteasa ce spune? 5 de spade, este doar în mintea voastră sau trebuie să vă schimbați modul de a gândi, să nu mai fiți aspri cu voi? Nebunul, un nou început și pentru voi aici.
La nivel medical, s-ar putea să aveți pe la plămâni ceva provocări din cauza tristeții și alții dintre voi tot pe la stomac, să fie chestii legate de colecist, de bilă, de fiere. Să aveți grijă, să știți că voi vă activați prin impulsuri trimise la creier boala, somatizați din cauza stresului, dar sunt idei pe care vi le faceți voi singuri. Încercați să gândiți pozitiv, exact asta vă spun cărțile. Să aveți mai multă încredere, așa că viața asta nu e doar ciomag pe spinare, mai primim și noi lucruri bune. Să vedem ce ne spun și talismanele, niște vești care nu întârzie să apară, vin mai repede decât credeați către voi și sunt bune, optimiste, care vă arată vouă că vă recăpătați încrederea în voi înșivă. Alții dintre voi, atenție la carențe, minerale, vitamine. Acest talisman spune că nu contează în ce limbă vorbești, important este să faci ceea ce trebuie. Și asta mie îmi vorbește aici despre planul financiar, despre locul vostru de muncă. Nu contează ce știi deja, ai încredere în tine că poți să înveți, nimeni nu se naște învățat. Nu te da bătut, păstrează încrederea acolo, o inimă plină, o bucurie, un nou contract de muncă sau niște bani care vă bucură sau un as de monede în relația voastră, niște vești care vă bucură, soarele, optimism foarte mult, noroc în această lună pentru voi, bucurie, o petrecere la care sunteți invitați acum în toamna aceasta, poate o nuntă, pentru care trebuie să vă pregătiți, se repară o relație cu cineva. Aici puteți să vă reparați o relație de iubire. Din nou avem acest concept de parteneriat, nou contract de muncă sau o șansă alături de omul vostru drag, dar care este departe de voi acum, însă vă va vedea că străluciți. Trebuie să aveți mai multă încredere în voi. Și avem inițialele EJ, S, C, F și U. Sport, trebuie să faceți mai multă mișcare, foarte importantă pentru sănătatea voastră, atenție și la dietă. Aici am jos, care înseamnă și jos și sus. Asta înseamnă că trebuie foarte mult echilibru în această lună pentru voi și să vă detașați puțin de problemele voastre, să gândiți foarte limpede cu un discernământ ca niciodată pentru a vedea soluțiile, pentru a putea face un pas înainte, pentru că veți avea reușite. Just. O situație se echilibrează, devine corectă. Fus. Unii dintre voi schimbați fusul orar. Sau atenție la ciclul circadian, pentru că intrați în dezechilibru hormonal cu glandele suprarenale și așa mai departe. Fes. Atenție la nevralgii, la dureri de cap, la migrene. Am și spus că mă încearcă o migrenă. Atenție la migrene, la deshidratare, la săruri. Sau cineva care poartă pălărie, poate fi, sau o cască, o bonetă pe cap, este un simbol al unei îndeletniciri, al unei ocupații. Fie persoanele la care vă gândiți voi sunt bucătari, șefi, nu știu, infirmiere, doctori, polițiști, treburi de genul acesta, sau se costumează, pot fi actori, cântăreți. Veți avea o mutare de făcut. Șah. Veți avea o mutare de făcut. Sec. Sunteți deshidratați, iar până acum, dacă situația a fost așa seacă, cuvinte ascuțite, puține, a venit vremea să schimbați acest lucru, aveți puterea să o faceți. Pentru unii dintre voi veți spune, gata, de ajuns, s-a dus, a fost. Alții dintre voi, atenție la o lovitură de stat cu ghilimele de rigoare sau nu știu dacă trăiți prin vreo țară în care sunt acum conflicte, atenție, dar s-ar putea să vă sabotați în primul rând singuri și în al doilea rând aici la locul de muncă să nu aveți toate datele problemei, să presupuneți niște lucruri
Sau nu intrați în conflicte, nu faceți niște treburi care sunt împotriva valorilor voastre pentru că vă afectează. Aici este un proces, o judecată la care acum puteți obține rezultatul mult așteptat. Niște analize văd aici că trebuie să vă faceți. Sănătatea va fi foarte importantă pentru voi cu atâta element de pământ. Uniunea Europeană, ori mergeți din Uniunea Europeană pe alt continent, ori invers puteți, dacă asta vă doriți. Șef, primiți o funcție mai bună, nu vă îndoiți de asta, sau lăsați conflictele cu șefii, pentru că nu veți rezolva prin conflicte, ci ieșiți puțin din conflictul respectiv pentru a vedea de fapt cu claritate ce aveți de făcut pentru următorul pas. Și a început meciul, poate rezonează cu cineva, a început un meci unde veți avea niște mutări foarte importante de făcut, niște mișcări. Acțiunea voastră va conta și vă duce fie în 10 de cupe alături de cineva, fie în 8 de cupe, care spune, îmi doresc altceva. Deci este o lună cu foarte multe decizii pentru voi, dragii mei. Vă doresc tuturor să aveți lucrurile așa cum vă doriți, o lună minunată, să fiți sănătoși și iubiți. Pe data viitoare. Pa, pa!